Hello, numele meu este Delia Laura și astăzi voi lucra o ilustrație într-o tehnică numită gouache. Iubesc să lucrez în aceste culori pentru că sunt un pic mai opace și sunt activate foarte ușor cu apă, adică pot să lucrez în mai multe straturi. În general, pentru față pornesc de la umbre, adică fac umbrele feței, obrajii, forma nasului, ochii și apoi încep să adaug nuanțele de piele. Din păcate, nu pot să vă recomand această marcă pentru că este o marcă de culori rusească și chiar a fost foarte greu să o aplic. O să-mi cumpăr niște culori noi și probabil o să fac un nou tutorial. Dar până una alta am început să aplic fiecare culoare exact ca un puzzle și o să vă arăt imediat pentru că voi face câteva detalii mici din zona coroanei și voi aplica un auriu pe care, sincer, îl am de 10 ani de zile la mine în dulap. Nu știu ce fac cu el. Am făcut o semnătură și cred că este primul tablou, prima ilustrație, pe care fac o semnătură. Vă mulțumesc enorm pentru vizionare și ne vedem data viitoare.